Și lucrează, am tot. O să facem un pic diferit cu clienții noștri. Să întâlniți la Body Proud Circuit. Mm-hmm. După cum ați văzut de Dan, deci a fost un antrenament în care s-a trecut pe la toate aparatele, rapid, greutăți relativ mici. Mici. Și nu, intensitatea nu este foarte mare, ca să treci când toate aparatele nu e aceeași energie și trebuie să-ți dozezi efortul. Exact. Mm-hmm. Să-ți dozezi efortul pe fiecare aparat, pe fiecare grupă în parte. Da. Acum că suntem la final, văd și ne împinge timpul, ne cam scoate așa în... Gata? Nu? Vă vrei? A început să se-mi placă, da. Da, azi că te mai chem, nu e prima dată. Deci nu mai gândesc dacă te mai chem, că ești cam scump. Deci? Ești cam scump. Da, așa sunt eu, nu. Așa ești, și să știi că... Cuști cam mult. Ca și antrenor nu sunt foarte scump. Nu ești, nu? Nu. Deși... Asta nu e bine. Lumea zice că sunt bun. Da. Bun. Uite, pe final, acum ca să fac și o regulă de acum încolo, vreau să spun și o întrebare mai non-conformistă, așa că prea suntem familiari și între noi. Așa. Stai așa că, uite, mă roșesc, vezi? Mă roșesc eu pentru tine. E că îmi dai emoție acum. Îmi dai emoție, nu? Fii atent. Nu e nimic rău. Fii atent. Ce fată, da? Așa. Îți place ție? Așa. Sau nu? Cu care fată crezi că ai empatizat, ca să mă exprim așa? Așa. De la Mastermaker, pe site. Tu nu uita că eu sunt aproape însurat. Oh, și? Păi tocmai de-aia te întreb. Păi și vrei să spun asta la televizor? Da, la televizor, la radio nu contează. Trebuie să fii sincer. Deci asta este regula pe okay, care hai să fiu sincer. Ce fată mi-ar plăcea, da? Ce fată îmi place, adică? Da, cu ce fată crezi că ai putea avea un bun Le-aș putea avea pe toate. Un bun dialog. Măi, sincer, acum, și vă dau cuvântul meu de onoare că... Da, știi măcar despre cine n-am știut întrebarea. Pe cum să știi? Pe care o să-mi adreseze. Facem aici... Ce ai zis? Ne vorbim dinainte. Normal că n-aveai cum să știi. Spune-mi că nu mi-ai răspuns. Lasă, că știu că tu vrei să ieși din... Păi nu, uite, o să-ți dau un răspuns foarte sincer. Nu, nu, nu! Îmi plac toate fetele. Trebuie să-mi spui una. De la voi. Una. Una? Da. Doar una? Doar una. Păi da, dar poate să supere celelalte. Hai să zic măcar trei. Nu vrei să te rezum doar la una, nu? Da. Da ce? Nu. Da, spun trei. Uite, dacă spui trei, așa, înseamnă că ordinea pe care o faci e aleatoare. O va privilegia pe... Nu, păi specific, care... că ordinea nu contează. Ordinea nu contează. Da. Zici tu. Da. Bine. Hai zi. Uite, îmi place Ioana Dinescu, da, care o cheamă Dinescu, dar nu e, nu sunt rude. Da, chiar nu. E coincidență. A, așa. Îmi place că este foarte ambițioasă. E degajă... Din punctul ăsta de vedere te-am întrebat, mă. Te-am întrebat cu ce păi fata ieșit. Păi lasă-mă, că fata are prieten. Pe unul din punctul ăla de vedere te-am întrebat. Cu ce fata ai empatizat și ce ai... Păi m-aș antrena cu ea. Cu Ioana, da? Da. Mă, una e să te antrenezi și altă e să empatizezi. Aș... băi, acum dacă o doare pe ea capul, nu mă doare și pe mine, că asta înseamnă empatie. Nu? Oarecum. Păi, nu, îmi place că are, bă, nu știu, bă, arată și bine, e pitbuliță așa. E... Are un bun terier. Da. Bine, îmi place foarte mult și de prietenul ei, de Cristi. E super băiat de treabă. Uh-huh. Așa, o să avem, uite, mai empatizez. Facem anunțul ăsta de acum, data viitoare să stați cu ochii pe noi, va fi Cristi Fechete. Da, care este un mare sportiv și un băiat, acum la modul cel mai serios, aici în emisiune. Extrem de serios, de cu bun simț, sincer. Corect. E confirm. Și foarte bun sportiv. Îmi place iarăși, uite, nu știu cum o cheamă, Andreea. Cred că face body blastics, dacă nu mă înșel. Blastics. Body blastics, da. Tone. Arată ea foarte... foarte ok, așa? Așa. Îmi place iarăși Fechete. Nu Cristi. Sora lui. Așa.
Cristi Fechete are o soră pe care o cheamă Melinda. Melinda? Melinda. Melinda ai zis tu, să nu o botezăm, da? Pe Melinda o cheamă. Melinda, o cheamă Melinda Fechete și ea îmi place foarte mult. Da, așa. Dar tot așa, nu pot să zic că e ok. Deci te-ai legat numai de fete care au un partener, ca să te anunț. Păi prezintă-mi tu, fără partener. Cum? Dăm niște variante. Nu poți să-ți aduc ție gusturile. De... Asta e, ți-am păi spus. Nu, sincer, așa, te-am tu știi foarte galben. Bine că nu prea le știu. Nu sunt, nu le cunosc pe toate. Le-am văzut la diverse evenimente, sunt toate frumoase, sunt profesioniste. Am înțeles. Dar... Deci îți plac toate, dar cu preponderență cele da. Trei. Și din cele trei nu vrei să spui care. Nu. Sau nicio formă. Nu, păi de toate au prieteni. Ce vrei, să mă bat cu băieții? Ok. Bine. Ești ready? Gata? Vrei să faci tu finalul? Hai că-l fac eu. Vrei să ne mai spui ceva la final celor care vor să... Păi ceva la final, exemplu, ce să vă zic? Că am făcut aici un exemplu. Am făcut o emisiune, am vrut să fim cât mai relaxați, cât mai noi înșine. Îmi cer iertare dacă am fost pe alocuri măscărici. Ăsta e felul meu în general. Și cine vrea să se antreneze sub îndrumarea mea, poate să mă găsească la Muscle Maker. Mă numesc Cătălin Seimeanu. Vorbim. Nu vorbim. Vorbim la... Pe... Vorbim, facem fapte. Vorbim acolo pe forum, nu vorbim ca și cum... A, sunt și pe forum? Păi te-am pus acolo, vezi că nu ți-ai, nu-mi place, că nu ți-ai făcut descrierea, să-ți faci descrierea. Pe vorbim pe forum. Gata, asta e tot, vă mulțumesc foarte mult. Până data viitoare, toate cele bune, la revedere. La revedere.